Bună tuturor! Astăzi ne jucăm Brookhaven alături de fratele meu Nicolas, care suntem pe contul lui, că nu sunt, ăsta nu e contul meu. Nu e. Dar ei nu joacă. Știi foarte bine. Da. Dar e un dolofan și nu vrea să joace. Nu, Darian? Închide videoul. Nu. Închide videoul. Nu. Nu băgați niciodată pe fratele vostru în seamă dacă face așa. Asta-i bustieră, ce doamne e? Nu, mă, mușchia care ți-a pus pe tine. Unde-i, mă? Dacă scriu bui. Deodată. Ok. Ce doamne. Nu. Vreau să se vadă. Ok? Nu. Unde o să ia mama lor? Pe bune? Da, cred că o să mergem aici la băieți să caut acile. Nu găsesc și eu un decou, dar să scriu decou. Ai, dar n-am de la descris. Pe bune cu asta? Da. E fain. Hai să-ți dăm alți pantaloni. Ok, am făcut și noi acolo. Ok, așa. Numai bine vedem și noi ce facem. Nu, Nico? Da. Nu mai încurcăm așa. Da. Cred că îți dau niște pantaloni scoși de la fete. Ce? Ce? Ce s-a întâmplat? Ce e, mă? Ce? Ce, Doamne ferește, era ăla? Hello? Hello, moto? N-am ce să-ți fac. La ghinion. Da. Just again, I'm gonna show you. I'm gonna show you. I was done. Da. Trick Soapy, I was done. Oh yeah. Da. No. Da. Yes. Asta e outfit-ul lui Nicolas. Nu să-l văd pe ăsta. Outfit-ul, n-ai outfit. Asta e primul outfit. Acum, hai să ți-l fac pe al doilea cu pijama. Ok, Nico. Alo, moto. Da.
Da. Și al doilea. Of. Caut. Stai. Ce caut în Brainbox? Glumesc, Doamne ferește. Da. Al treilea outfit. Eu am 15 outfituri. Bravo. Bravo mie. Bunătate. Halo moto mingangu. Da. Nu, asta de acum este așa. Bă, nu va fi așa. Da. A venit cu pijama. Stai că-i spun hello. Sau îi zic bună, nu știu dacă vorbește română. Nu știu dacă el vorbește română. De răspunde? Ce limbă e asta? Dacă ești de la mine, aici, că sunt vlogger, să-mi spui dacă mă urmărești. Auzi? Dacă eu în spate. O iau acasă, da? E fica noastră. Acum trebuie să găsim gagică. Doar un joc, Nicolas, că ne vede o să le dăm bani. Bravo. Și faci râs de gagică. Glumesc. Nu vrem în asta, eu vreau... Stai că eu vreau... Maria. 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 Da, și... Bună.
Da. Ok, am dat să se joace la bebe. Bă, Trebuie să o ducem la să faci adolescentă, ok. Da. Da. Bani. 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 Sunt supărat. Ah. Nu, trebuia să mă duc la muncă. Ah. Cu, cu, cu. Am plecat, îi zic.
Am plecat la muncă. A intrat prietena mea în Anastasia. I-am dat bani la fata aia. Da. Și așa era rea. Te-a urât-o. Edi. Stai că îi dăm niște flori, că e prietena. E gagica lui Nicolas. Acum o sună pe Anastasia, dar în același timp să știți că eu eram păcămatic. Să știi că fac vlog, ok? Da,
Amnesia! Am terminat de făcut și eu temele, boda prostii. Ui! Și am zis să mă joc pe al Nicola să fac un vlog așa. Și acum suntem alături de Anastasia. Pentru că mi-a dat doamna foarte multe teme, mi-a dat foarte multe și o trebuie să le Da. termin. Da. Haide! Fac video și cumva vreau... Mai devreme era o fată, a venit o fată la mine, mică, urâtă. În fine. Vorbea Pakistan. Și o să dau join pe Nico. O să dau join pe Păi Nico. pe Nicola sunt. Pentru că... Păi, da. Ok, haide. Hai Nicola, spune-te odată. Astăzi am făcut și eu o prostie. Am dat cu ruj care roșu, a meu. L-am dat pe pernă și am trebuit să stau să curăț. Oi, Doamne. O grămadă. Și de ce satana? Păi da, dar mama nu e acasă și în același timp s-a luat de pe pernă. Atunci e bine. Știu. Ok, haide la mine acasă, că Nicolas de data asta s-a făcut majordon și Doamne s-a făcut, nu știu. Pentru tine. Ai iubitic, îți zice să te îmbraci în fată din nuntă. De nuntă? Păi deschide ușa. Stai o leacă că nu știam că ai venit. Bă, dar frumos să mai ești. Pentru și eu? Mersi. Pentru și eu? Să luăm video de la început? Să știi că eu video de la început, vino aici lângă mine. Să pun numele Anastasia. Da.